Bună toată lumea, azi avem un nou video. Înainte de videoul ăsta, nu uitați să apăsați butonașul de like și să vă abonați. Ok, hai să începem pe Avatar World. Oh my... Ne-au plăcut. Haide să dăm un artifici. De să prind foc. Cum merge chestia asta? Oh, ok. Ah, ce fain a fost! Dar hai să mâncăm ceva. Ok. Mulțumesc. Ok, hai să mâncăm. Oh. Super yummy. Acum hai să mâncăm tortul. Ce delicios e! Ce delicios e! Ce delicios e! Oh, yummy! Ce delicios este! Hai să facem poze. Întâi mireasa și miresul. Adică... Nu știu cum se zice. Mirele. Sau așa? Așa sau așa? Cred că așa. Ne trebuie inelul. Stai puțin. Poți să dai puțin inelul jos? Oh, ok. E nimica. Dar puțin de. Oh, ok. Cred că știu deja de ce. Pentru că am avut și o idee așa. Oh, ce frumos e și poza. Popte mâine anul înapoi. Mulțumesc! Acum altcineva. Haide noi. Ok. Opa. Opa. Scuze. Nu e nimica. Hai înapoi. Eu și cine vrea să... Eu. Tu și eu.
Așa sau așa? Așa sau așa? E așa. Yay! Ce fain este! Eu lasă loc și pentru mireasă și pentru mireasă. Ok. Ok. Ia să mâncăm mai mănâncă încă piesă de tot și gata. Ce delicios este smoothie-ul ăsta. Da. Sunt fericită pentru că ne-am căsătorit. Da, și eu la fel. Da, toată lumea.